Și acum vreau să fac un clip despre, să zicem, biserică și Biblie, frate, și oamenii. Da, frate, oamenii, biserică și Biblie, mă. Că asta sună la oameni în primul rând. Ce urmează să zic. Bă, ce pot să zic despre, să zicem, biserică? Să începem cu biserica, mă. Vreau să încep cu biserica. Vreau să încep cu biserica și care e scopul bisericii, cum ar veni. Bă, în teorie, biserica, când a fost creată cu un scop bun, mă. Intenție bună, frate. Dar aia a fost în trecut, mă. Când au văzut oamenii că ce înseamnă chestia asta cu credința poporului, au început să modifice Biblia, frate. Oamenii bisericii au modificat Biblia, mă. Uite, vă spun o poveste, mă. Poate o încurc un pic pe aici, pe acolo și ăsta, dar o să fie clar, cred. Mă, uite, să zicem o povestioară micuță, mă. Bă, acum, nu știu, vreo 100-200 de ani, ceva de genul ăsta, a fost un împărat, frate. Cred că era în Roma, dacă nu mă înșel. În fine. Și, adică să zicem, era o împărăție, frate, și era un împărat. Și, mă, de fapt, no, tronul ăla e cu mai mulți împărați, știi? Prima dată, eu zic de primii doi împărați, frate, de penultimii doi, să zicem, ultimul împărat sau penultimii împărați care au fost acolo, frate, știți ce au făcut ei? Au torturat și omorât și ucis și umilit toți credincioșii din împărăție, frate. Creștini în general, în special, erau executați, frate, omorâți cu miile, frate. Cu miile. Și știți de ce s-a făcut chestia aia? Ca să extirpe chestia asta, cred că cu credința, sau să bage frica în noi, mă, sau nu știu, mă, care a fost scopul lor să facă chestiile astea, dar cred că scopul lor de că o torturat și o omorât ăsta, e vorba de că împăratul avea religie păgână, mă. Împăratul era păgân. Avea religia asta, păgână, sună urât, dar cred că e frumoasă religia. Păgân, frate. Și, bă, n-au reușit să stirpe chestia asta cu credincios sau cu credința și cu asta, n-au reușit să doboare chestia asta. Și când au plecat de la putere și a venit ultimul împărat, nu mai știu cine era, nu mai știu cum era numele lui. Când a venit ultimul împărat la putere, el ce a făcut, frate? El nu a persecutat creștinii, el nu i-a bajocorit, nu i-a ucis. I-a lăsat să creadă în continuare, frate, în ce vor ei, dar în schimb, împăratul ăsta, ce-a făcut, mă? El nu a aplicat forța, mă. El s-a folosit de cartea aia în care ei credeau, frate. Și acolo au fost schimbate, să zicem, versete și pasaje, frate,
din Biblie, mă, când a venit împăratul ăsta la putere, ăsta, ca să vedeți ce a făcut un împărat, mă, ca să poată să facă chestia aia, să modifice, să zicem, Biblia, frate, și scrierile lor. Împăratul era păgân, frate, și el era de religie păgână și, bă, s-a convertit însuși la creștinism împăratul ăsta, mă. S-a făcut creștin și când a făcut chestia asta, frate, a avut acces la cunoștințele și la scrierile împărăției, frate. Și, uite, modele Spled. A avut acces la cunoștințele împărăției, frate, și au modificat cuvântul lui Isus, sau la cuvântul lui Isus în cele mai urâte moduri, frate. Și, mă, schimbările astea biblice sau în Biblie, astea nu au fost făcute odată, mă. Schimbările astea, fraților, sunt făcute de sute de ori, de mii de ori, cred că, și fiecare a făcut în felul lui cum a vrut el cartea aia, mă. Eu zic de aia din trecut, frate. Acolo când au apărut adevăratele scrieri, mă, și adevărata chestie, să zicem, cu adunatul de informație. Că noi de atunci am început să ne dezvoltăm așa tare. De când au apărut primele scrieri, mă, primele informații noi în lume, frate. Și Biblia a fost printre primele informații noi din lume, frate. Și oamenii au preschimbat scopul Bibliei ca al bisericii în armă de manipulat oamenii, mă. Asta fac oamenii cu Biblia și cu biserica, frate. Ne manipulează și ne spală pe creier, frate, ca să nu ne cunoaștem scopul pe pământ, mă. Și o fac foarte bine. Bine, fac chestia asta de sute de ani, mă. Mă, dar este rezolvare, mă, la ce fac ei, mă. Adică, bă, da, mă, este rezolvare la ce fac oamenii, frate. La toată nedreptatea asta și asta, este o armă, frate. Că să o luăm și pe modul ăla drept, frate. Bă, Biblia aia e o carte foarte cunoscută în lume, mă. E, dacă nu mă înșel, printre cele mai cunoscute cărți. Și după cartea asta numită Biblie, sunt create multe religii, mult mai multe, mă, decât una. Dar, mă, religia și credința nu e tot una, mă. Religia e inventată și creată de noi. Credința, ea se află în noi, mă. Mă pii și pe Biblie și mă pii și pe biserică, mă, dacă mi iese. Nu dacă mi iese, mă. Când îmi iese, mă. Că la un moment dat o să-mi iese, mă. Și dacă o să am ocazia să transform bisericile alea la modul adevărat în casa Domnului, dacă o să am vreodată ocazia aia, și posibil să o am, aia o să se întâmple, mă. Facem lucrarea lui Dumnezeu. Nu știu cât mi-a dat mie să trăiesc pe pământ, dar știu ce vreau să fac cât îs în viață, frate. Și am terminat. Mergem în continuare, frate. Îl facem pe următorul. Mai facem despre ceva și mai spunem despre ceva.